Bună ziua! Am vorbit în precedentele videouri despre cei doi piloni, cei mai importanți piloni din cei 4 pe care am stabilit eu în consolidarea cuplului, respectiv sexualitatea și atractivitatea fizică. Acum o să vorbesc de al treilea ca importanță din punct de vedere sociologic, adică ce sudează cel mai bine cuplul, deși cei mai mulți dintre noi credem că el este numărul 1, respectiv complexul matern, spiritualitatea din afara credințelor religioase sau a nivelului intelectual, despre care o să vorbesc în următorul video, ci spiritualitatea aia simțită, intimitatea aia din afara patului cumva, din spațiul de locuit, un soi de compatibilitate între membrii cuplului, pe care eu, încă o dată zic, îl numesc complexul matern, adică imaginea mamei, nu neapărat a mamei reale, ci a ideii de mamă, că imaginea asta poate să vină și de la tată, și de la mamă, și de la bunică, față de proprii lor părinți. Și cumva, dacă partenerul sau partenera noastră se suprapune peste o astfel de imagine, nu contează că e de alt sex sau de același sex, atunci se stabilește o relație din asta intimă, greu de explicat, cumva la nivelul paranormalului, doar că nu-i prea știm bine organul. Că atunci când apare un copil, uneori și animalele cumva adoptă un comportament matern în mod inexplicabil. Se întâmplă ceva acolo foarte ciudat, care e declanșat cumva de un anumit organ încă neștiut de noi al copilului. Nu știm ce declanșează în mintea adultului un astfel de comportament matern și la fel se întâmplă și cu membrii cuplului. Dacă unul efectiv are o fixație pe partenerul lui, atunci declanșează și acestuia o reacție de întoarcere a dragostei în felul ăsta. Și ca să vă dau un exemplu, îmi vine în minte un documentar văzut mult timp, când apăruse Animal Planet, era cam singurul între documentarele astea de animale, undeva prin anii 2010, ceva de genul ăsta, și era o situație cu două rase de rațe într-un lac, diferite ca și colorația penajului și ca și comportament, în fine. Și la un moment dat femelele mai puneau din greșeală, sau eu știu, poate a fost chiar un plan, poate că n-aveau loc în propriul cuib, mai puneau cât un nou în alte cuiburi. Și se întâmpla ca în respectivele cuiburi să fie altă rasă de rață, deci cumva o femelă din cealaltă rasă, și care creștea și puiul celelalte rase ca și cum era al ei. Ei, când ajungea în perioada de adult, respectivul mascul, că mascul a fost, se orienta după imaginea mamei, să zicem așa, adoptive, nu a celei naturale. Să vedeți cât de importantă e imaginea mamei în cazul animalelor. El urmărea femelele din rasa adoptivă, care evident că, nerecunoscându-l după penaj, avea un penaj total diferit, nu-l accepta. În schimb, femelele din propria lui rasă aveau un comportament submisiv față de el, adică și-ar fi dorit împerecherea, însă el nu era interesat de ele. E incredibil comportament și iată cât de important este și pentru noi în consolidarea cuplului, dar să știți că uneori el, deși noi îl avem ca principal motiv al consolidării, al începerii cuplului, totuși sărim peste el de prea multe ori, în special doamnele, dar nu numai doamnele, ci și noi domnii, sărim peste el pentru experiențe sexuale mai excentrice sau pentru o atractivitate mai mare. Și acesta nu este atractivitatea, încă o dată zic. Și o să revin în următoarele videouri cu mai multe detalii despre cum acest
punct 3 ar trebui totuși mai mult luat în seamă, deși, încă o dată zic, foarte mulți dintre noi îl avem ca pilon principal. El este de fapt al treilea. O zi faină!